Sunt doctorul Casian Robert. Dacă acum, în secunda aceasta, inima se va opri, un fâlfâit, o zbatere neputincioasă și gata, lumina se subțiază, dispare, în cele câteva minute, scoarța se descompune, nu mai există nicio cale de reîntoarcere, nimic. În prezența Marei sunt și nu sunt. Este uluitor de frumoasă. Față de mine are avantajul timpului înainte al tinereții care mă umilește. Uită-te în oglindă sau cercetează-ți buletinul, idiotule. Dă-mi curaj să-l întreb pe cel mare și nesfârșit de ce răsărit trebuie să fie sinonim cu spaimă, foame și așteptare, de ce a trebuit să mă nasc aici, în răsărit, unde s-au adunat numai durerile și spaimele lumii, unde totul se fură, dragoste, hrană, liniște, viață. Pune, femeie, mâna pe crește și voi crede că s-a rătăcit moartea, că ni s-a dat și nouă în sfârșit timp pentru iubire. Nu mă părăsi încă, uitarea și lumina mea, lasă-mă să cred că n-a venit noaptea. Mara însemna în clipa aceea viață. Simplificând totul, aveam de ales între morală și viață. Un singur răspuns îmi lipsea. Ce se va întâmpla cu mine sau în mine dacă voi alege morala?